Bună, bună, lume bună! Astăzi sunt în cartierul San Siro și bineînțeles că nu puteam să ratez ocazia să vă filmez renumitul stadion San Siro sau Giuseppe Meazza. Vreau să vă spun că nu sunt o mare pasionată de fotbal sau nu urmăresc în general foarte multe evenimente sportive decât patinajul sau tenisul. Dar acest stadion are un rol important în amintirile mele, întrucât am asistat la câteva concerte foarte importante și am văzut câteva derbiuri între Inter și AC Milan. Vreau să spun că atmosfera de aici este absolut senzațională și merită cel puțin o dată în viață să asiști la un spectacol. Nu neapărat aici, cât pe un stadion mare, în general. Deci spectacolul a fost unic. Foarte emoționant, pot să spun. Am vrut să vă fac această introducere pentru că suntem în luna iulie. Bineînțeles, fiind vară, este foarte cald. Venind după o perioadă complicată, așa cum spuneam și în alte vloguri. Iar acest spațiu este închis. Și am preferat să filmez de aici, de undeva din spatele stadionului, întrucât este o imagine unică, mi se pare mie. Și acest murales, așa cum v-ați dat seama că iubesc street art-ul, e unul foarte reprezentativ. Aici, bineînțeles că sunt povestite tot felul de impresii sau idei care au legătură cu acest stadion. Vă las acum în compania acestor imagini și bineînțeles că mă îndrept spre stadion și o să vi-l filmez mai îndeaproape, așa că să vă faceți o idee. Sunt sigură că îl cunoașteți, l-ați văzut în multe video, l-ați văzut și chiar dal vivo, să zic așa, deci ați venit aici. Dar vi-l arăt acum din punctul meu de vedere și sunt efectiv entuziasmată că pot să fac asta pentru voi. E și Duomo aici. Da, mi se pare foarte haioasă această prezentare până la stadion, fiind un spațiu, repet, închis. Și uitați-l în toată splendoarea lui. La puțină vreme după nașterea formației Milan, vorbim de anul 1900, meciurile se jucau pe un teren unde ulterior a fost construită gara centrală din Milano. Lucrările inițiale încep pe 1 august în 1925 și au durat 13 luni. Mi se pare un timp record considerând acea perioadă. Inițial, stadionul putea găzdui 35.000 de persoane, dar ulterior, în anii 50, va fi efectuată o extindere și în momentul de față acest stadion poate găzdui între 75.000 de persoane, capacitatea minimă, și 79.000 de persoane, capacitatea maximă. În anul 1980
El va fi numit Giuseppe Meazza, aducându-se în acest fel un omagiu celebrului jucător care a prestat în ambele echipe locale. Stadionul a mai fost numit și Scala fotbalului sau Templul fotbalului din Milano. Repet, atmosfera de aici este una extraordinară, atât pentru meciurile găzduite, cât și pentru celelalte evenimente, cum pot fi concerte sau alte evenimente sportive. Vă las în compania acestor imagini și sper că vă plac. Cea de-a doua destinație din cartierul San Siro este hipodromul, dar aici m-a atras foarte mult povestea acestui cal și anume vorbim despre proiectul început de Leonardo da Vinci între anii 1482 și 1483. A fost realizat doar un model în cretă. Schițele, în momentul de față, se află în castelul Windsor. Opera acestui cal a fost apoi finalizată de artista sculptor de origine japoneză Nina Akamo, dar ajungem și aici. Leonardo, ceea ce e foarte interesant, e că dedicase foarte mult timp pentru a studia anatomia cailor, în așa fel încât să realizeze o operă perfectă. A avut nevoie de 2 ani pentru a efectua acest model în cretă, care apoi urma să fie realizat în bronz. Dar, din păcate, datorită unui război care a sosit în acea vreme, acel material a fost folosit pentru tunurile de război, iar opera nu a mai putut fi dusă la capăt. După 5 secole, Charles Dent, pilot american și colecționist de artă, află despre această poveste și înființează Da Vinci's Horse Foundation, încercând astfel să strângă bani pentru a concretiza proiectul. După 15 ani reușește să adune în jur de 2 milioane jumate de dolari, iar, să zicem așa, ghinionul lui e că nu va mai apuca să vadă acest proiect realizat, întrucât în 1994 el moare. Din fericire, proprietarul unui celebru lanț de supermarketuri din Michigan, Friedrich Mayer, îi va lua locul în fundație, iar opera va fi astfel realizată de către Nina Akamo. Acest cal are aproape 8 metri de înălțime, este construit din argilă și apoi va fi realizat în bronz. În 1999, fundația americană a hotărât să doneze această operă orașului Milano, iar locația aleasă este tocmai aceasta pe care o vedeți aici, anume hipodromul SNAI San Siro. Pentru celebrarea lui Leonardo da Vinci, și anume 500 de ani de la moartea sa, în anul 2019, și bineînțeles continuă aceste evenimente, au fost realizate foarte, foarte multe opere de către artiști contemporani pentru a-l aminti. Caii pe care eu i-am filmat aici și care mi s-au părut extraordinar de frumoși sunt, bineînțeles, operele unora dintre acești artiști, fiind de fapt o interpretare, fiecare în viziunea proprie, a operei originale a marelui geniu. Vă las în compania acestor imagini care vorbesc de la sine și îmi doresc din tot sufletul să vă uimească.
Și după atâția cai, am ajuns la destinația finală din cartierul San Siro și anume Casa Zânelor. Ceea ce m-a surprins în acest cartier este faptul că avem de-a face cu o arhitectură unică în Milano, și anume vile, case foarte joase și stiluri arhitectonice diferite față de restul caselor din Milano. Dar ceea ce m-a uimit este această perlă numită și Casa Zânelor. Are un design, o apariție de poveste, dar cu o istorie în același timp interesantă și controversată. A fost construită în anii 90 cu scopul de a găzdui întâlniri destinate plăcerilor fizice, pentru că are și o piscină în formă de inimă. Astăzi este o proprietate privată, dar care ne încântă efectiv prin originalitatea arhitecturii. Dragii mei, cam atât pentru acest vlog dedicat cartierului San Siro. Sper din tot sufletul că v-a plăcut. Aștept un like și, bineînțeles, nu uitați să vă înscrieți la canalul meu. Salutări de la Milano, vă pup, pa, pa!